Ya lo sé que un día. Unde mă până acá? Haideți să vă arăt bazarul de aur din Dubai și aici este unul dintre magazine. Sunt peste 500 de magazine în bazarul de aur, toate vând veșminte de genul acesta și evident și chestii mai mici, dar sunt unele, uitați cum sunt acestea. Se pare că localnicii chiar cumpără, uitați și aici. Evident nu e pentru toată lumea, dar prețul unui gram de aur este mai bun aici în Dubai. Și o să vă arăt aici, arată senzațional. O să întorc camera ca să le vedeți mai bine. Și la celălalt magazin, ia uitați. Să încerc să intru și aici. Da, cam asta e bazarul de aur. El e băiețelul meu. Mai era mai încolo și ceva cu diamante. Exact. Și câte cântărea cea mai mare bijuterie? Vreo 59 de kilograme. Nu, 64 cu totul. Da. 64 de kilograme de aur. Un inel imens. Intrat în cartea recordurilor. Și cu diamant. Da.